Ana Onea am găsit-o pe strada Prunului din cartierul Galați. Într-o casă de răpânată, ea își trăiește bătrânețile alături de soțul ei, care nu mai reprezintă de mult un sprijin în gospodărie din cauza unui accident pe care l-a avut. Singurul ei ajutor era nepotul în vârstă de 21 de ani, care a plecat în seara zilei de 31 decembrie 2013 și nu s-a mai întors. Când a plecat ultima seară, v-a zis ceva? Nu o să-ți spune mami nimica. O plecat, uite pe aici, pe strada asta, am spălat vasele și zic, băi, Cristi, zic, nu te duc așa, alții, Amonia Cristian. Zic, nu te duc afară cu găleată de apă, las că o duce mama și o zic câtă vine. Zice, lasă-mă, mamă, în pace, că ești ca cortorărițele, zice, tăi apa în curte. Și am zis, lasă-mă, băiete, că o rung eu, că nu m-a de vasă fost. S-o rung și uite aici pe stradă. O pus găleata în partea asta, l-am tăcat câine aici în partea asta, o pus găleata jos, dacă dumneavoastră l-ați văzut și eu l-am văzut. Nu mai am văzut nici în dreapta, nici în stânga. L-am așteptat dimineața aia, seara aia, nu mai venit. Măi, omule, unde e băiatul? Ce, eu, tu întreabă-mi pe mine, eu pe tine. Tânărul dispărut a fost crescut de bunici și era un om de nădejde. Cel puțin asta susține bunica lui, care cu lacrimi în ochi se gândește cu groază la ziua de mâine. Și acum mi-e pare rău, tot plâng după el, că n-am ce să fac. Acolo am fost norocos, uite, bărbatul e mai de capul, cu mâna aproape paralizată. Și am zis că să ne-am dus ieri în pădure, uite, așa trebuie pe picioare. El tăia lemne, face tot, el aduce apă. El ne întreține. Și îți dăcăjut acum, tot îl aștept să vie din zânză acasă. Rudele și polițiștii bănuiesc că băiatul a plecat la cerșit, pentru că nu este pentru prima dată când a plecat fără să mai dea niciun semn de viață. Anul trecut, timp de câteva luni, poza lui Cristian Onea a stat pe panoul dispăruților în toate secțiile de poliție din țară. Persoana în cauză a plecat voluntar de la locuința bunicei sale, unde acesta locuia fără forme legale. Plecarea de la domiciliu s-a făcut fără niciun motiv întemeiat, probabil a cerșit, acesta a mai fost plecat de la domiciliu timp de 4 luni în cursul anului 2013, fiind găsit pe rada județului Sibiu. Persoanele care pot da relații despre acesta să anunțe de îndată cea mai apropiată unitate de poliție sau să sune de îndată pe numărul 112. Anul trecut, tânărul a fost găsit până la urmă în județul Sibiu. El lucra fără forme legale și fără bani pentru un cărturar care se ocupa cu creșterea vitelor. Acum bunica lui bănuiește că este în Brașov. Unde credeți că Lore, mami, mi-a zis că ar fi în Brașov, pe strada lungă. Și acolo cum merge afară din Brașov, către Sfântul Gheorghe. Este acolo de unde stă autobuzele. Zice că l-ar fi găsit cu țigarea în mână. Noi ar fi zis un băiat aici. Cristian Onea are o înălțime de 1,70 m și o greutate de 65 de kg, ochi căprui, păr negru ondulat și constituție atletică. Cei care îl văd sunt rugați să anunțe cea mai apropiată secție de poliție.